fost odată ca niciodată. Am fost ca o vestală care a slujit în templul acesta minunat, teatru. Am împlinit 7 ani în această toamnă, am crescut în acest teatru. Când spun acasă, nu pot să nu mă gândesc și la Teatrul Luceafărul. Teatrul Luceafărul e în sine o poveste. Pentru mine teatru e a doua familie. Eu depind de inima copiilor. Cel mai minunat și mai curat creator. E un univers fantastic. La fiecare început de stagiune mă simt ca un elev când pășește prima dată la școală. Eu sunt un actor. Să fii actor e ca o aventură. A fi actor înseamnă a dărui. Meseria de actor este Cea mai frumoasă profesie din lume. Am fost și sunt un actor norocos. Să fii actor în ziua de azi e o adevărată nebunie. Teatrul nu este o lume perfectă. Am avut în sânge de mică să mă joc, să interpretez. Asta sunt în spectacol, Fundul de elefant. Am jucat în jur de 600 de roluri. Să nu uitați niciodată că actorul este alcătuit din materia din care sunt alcătuite stelele. O biserică sau un teatru se construiește la 100 de ani. Am 82 de ani. Nu e așa că nu se cunoaște. Poate din cauza bărbii par mai bătrân. Asta suntem noi actorii, niște negustori de vise.